Slăvit să fie Domnul, pentru că suntem împreună după masa aceasta. Vă salut pe toți, în mod special pe cei care n-ați fost vineri seară la adunare. Am fost mai puțini, dar mulțumim Domnului că El a lucrat și vineri seara și n-am nicio îndoială că Domnul va lucra și după masa aceasta, pentru că este un Dumnezeu măreț, este un Dumnezeu atotputernic și să merită să spune cu toții din toată inima, lăuda să fie Domnul. Vreau să citesc doar două versete din Evanghelia după Marcu, din capitolul 10. Vă invit să vă ridicați, chiar dacă e vorba despre două versete, al Domnului cuvânt merită întotdeauna respect și cinste. Marcu, capitolul 10, versetele 26 și 27, pagina Scripturii 975. Ucenicii au rămas și mai uimiți și au zis unii către alții: cine poate atunci să fie mântuit? Iisus a uitat țintă la ei și le-a zis: lucrul acesta este cu neputință la oameni, dar nu la Dumnezeu, pentru că toate lucrurile sunt cu putință la Dumnezeu și noi spunem cu toții amin. Vă mulțumesc, vă invit să vă reașezați. Am întârziat după masa aceasta, le-am transmis fraților pentru că eu am slujit la Biserica Rugul Aprins din Hagen și focul a ars tare acolo de dimineață. Ne-am dus undeva până după ora 1, dovadă că doi toflene au venit împreună cu mine, unul la stânga mea și unul la dreapta mea, pentru că de aici mă vor duce la Herten, undeva lângă Dortmund. De la ora 6 mai avem o slujbă acolo, o părtășie de seară și dorim ca Dumnezeu să mai toarne un de lemn și acolo, pentru că Dumnezeu este un Dumnezeu bogat și gata ca să binecuvinteze pe toți copiii Lui. Slăvit să fie Domnul! Am citit cuvântul acesta pentru că aminteam parțial și vineri seara pentru cei care ați fost prezenți, faptul că trăim o vreme de descurajare, o vreme în care parcă nu mai credem în minunile Domnului. E o vreme de resemnare pentru foarte mulți credincioși și am citit cuvântul acesta și vreau să afirm cu toată tăria și să vă aduc în același timp cea mai măreață veste: Dumnezeu nu s-a schimbat, Dumnezeu este același ieri, azi și în vecii vecilor. Glorificat să fie Domnul! Noi ne-am schimbat. Nu mai suntem aceiași creștini de acum 10 ani sau 20 de ani. Aud de foarte multe ori frați care spun: când eram noi în anii 80, ne adunam la stăruință și Duhul Sfânt ne purta și Duhul Sfânt lucra între noi până dimineața și întreb: dar azi cine nu ne lasă? Pentru că atunci era prigoană și astăzi avem libertate. Libertatea ne-a schimbat și din păcate nu-mi bine. Lucrurile materiale, banii ne-au schimbat și nu-mi bine. Știți că banii de foarte multe ori îi schimbă pe oameni? Și atunci m-am gândit că e potrivit să citesc textul acesta, cuvintele astea pe care le-a spus Domnul Iisus. N-am nicio treabă cu tânărul bogat. Când Domnul Iisus face afirmația asta în urma celor petrecute cu tânărul bogat, care a venit plin de entuziasm, dar a plecat trist. Vreau să am o predică, să am un mesaj pe care l-am intitulat: când imposibilul devine posibil. Pentru că spunea Domnul Iisus acolo: ce este cu neputință la oameni, este cu putință la Dumnezeu. Noi cântăm o cântare care spune: El poate, El poate, eu știu că Domnul mai poate Dumnezeu și azi. Când imposibilul devine posibil? O să ne uităm în Scriptură și în limita timpului pe care îl avem la dispoziție la câteva lucruri pe care mi le-am notat și vreau să fac câteva afirmații sub acest titlu, sub acest subiect:
relevant, actual pentru vremea pe care o traversăm. Și prima afirmație este aceasta: imposibilul devine posibil când ne încredem în Domnul și în promisiunile Lui. Și să spunem cu toții amin. Amin. Faptele Apostolilor, capitolul 12. Petru izbăvit din temniță. Ce se întâmplase de fapt atunci? Irod, acest cârmuitor ateu, arogant, care se credea pe sine Dumnezeu însuși, pentru că atunci când a vorbit în fața mulțimii, oamenii au strigat glas de Dumnezeu, nu de om. Tu nu ești om. Și el așa a crezut. Tocmai de aceea Dumnezeu l-a lovit pe Irod. Spune Scriptura, și a avut o moarte teribilă. Irod a murit mâncat de vermi. Și nu cum spun unii predicatori că l-au mâncat vermi atunci într-o zi, nici vorbă. L-au mâncat vermi în luni de zile. Mâncau vermii din el mic dejun, prânz și cină. Și nimeni nu putea să-l ajute cu nimic. Urla și striga cât putea. Nu era niciun medicament ca să simtă Irod că nu-i Dumnezeu, că Dumnezeu este unul singur. Lăudat să fie numele Lui. Că Irod, ca toți ceilalți, e un simplu muritor. Declanșase o prigoană cumplită împotriva sfinților, împotriva creștinilor din vremea aceea. Spune Scriptura că l-a prins pe Iacov și i-a tăiat capul cu sabia. Și a zis Irod: eu nu mă mulțumesc pentru că vreau ca această campanie împotriva pocăiților să continue. Puneți mâna și prindeți-l pe liderul lor foarte principal și important, pe Petru. Și așa au făcut. L-au adus și Irod a zis: vreau ca să fie păzit de 4 gărzi a câte 4 oameni ostași, adică 16 la număr, ba 2 dintre ei, dintre voi, să intre cu el în celulă. Îl legați cu lanțuri de mâini, de picioare, de voi faceți un scut uman. Ceilalți, după ce închideți ușa afară cu lanț cu lacăt, patrulați pe culoar ca să n-aibă nici cea mai mică șansă de scăpare și dimineață în zor de zi, ce am făcut cu Iacov să fac și cu el. Vă întreb, omenește Petru avea vreo șansă ca să scape? Adică, din punct de vedere omenesc, era imposibil. Interesant este că la miezul nopții, pentru că în Biblie la miezul nopții s-au întâmplat multe lucruri. La miezul nopții Dumnezeu trimite un înger în temniță. Ce făcea Petru? Nu cânta. Pavel și cu Sila făceau asta. Și acolo nu a trimis îngerul, acolo a făcut un cutremur. Aici a trimis îngerul și când vine îngerul la miezul nopții, Petru dormea. Eu parcă îl văd așa, întins, așa, cred că un picior o pus pe un soldat, o mână întins-o pe altul. Dorea că mă trebuia să stie ca un fel de peren, așa, de suport pentru Petru, întins, frumos. Nu că dormea, nu ca țipise. Cred că fiecare dintre noi am avut momente de ațipire, nu? Uneori la volan. Eu mai merg cu nevastă mea așa noaptea, nu mă duc singur, și nevastă mea e în dreapta mea. Și eu când îi ias mai lângă mine, sunt relaxat, când sunt singur, sunt mai atent. Și când e lângă mine și spune: vezi că ațipești, zice, ai închis ochii. Ei cu ochii pe mine. Ei, una e ca să ațipești, dar la Petru nu era ațipire. Știți ce era la Petru? Somn zdravă. Pentru că îngerul nu avea nicio șansă ca să-l trezească pe Petru, o trebuit ca să-l... Uitați-vă acolo, lovindu-l, îngerul a deșteptat pe Petru lovindu-l în... Adică eu tras una, cred că i-o fisura vreo 2 coaste, că altfel n-avea cum să-l trezească. Așa dormea asta. Și întrebarea este asta: de ce dormea Petru? Dacă tu vezi că lui Iacov i-a tăiat capul, a început prigoana, nu? Să înceapă o prigoană împotriva pocăiților. Și vezi că arestează, bagă în pușcărie, pe unul execută public în centrul orașului, ești prins, băgat în pușcărie și a doua zi e rândul tău, îți mă arde somn? Când știi că dimineață urmezi la rând, stai și te gândești. Mă gândesc că acum Petru nu se gândea la soacră sa, că avea soacră.
Dar 100% se gândea la nevastă, se gândea la copii, poate făcea o evaluare a vieții lui de până atunci. Făcea ceva. Dar Petru dormea de-a binelea. Știți de ce? Pentru că Petru nu era îngrijorat. Sau cum spunem noi, termenul actual de azi, stresat deloc. Pentru că el se baza, se încredea în Domnul Iisus și în cuvintele spuse de Domnul Iisus. Și noi spunem în această dupămasă, lăudat să fie Domnul. Când i-a vorbit Domnul Iisus la Marea Tiberiadei, Evanghelia după Ioan, capitolul 21, când are loc discuția, întâlnirea dintre ei, și Domnul Iisus îi vorbește despre finalul vieții lui. Și spune așa: Petre, când tu vei îmbătrâni, alții te vor încinge. Cu alte cuvinte, Petru a știut că nu moare când vrea Irod, că nu Irod are ultimul cuvânt. Ultimul cuvânt îl are Dumnezeu. Aleluia! Lăudat să fie Domnul! Vă dați legat, vă dați 16, nu contează, pot să fie 16.000, pot să fie 16 milioane. Când Dumnezeu este cu noi, când Dumnezeu e de partea noastră, imposibilul devine posibil și noi spunem în după masa asta, glorie Domnului în veci. Imaginați-vă acum că Petru abia când a ieșit afară la aer curat, s-a trezit. Abia acolo a luat aer rece, așa, de seară, de noapte, și acolo o constatat că, de fapt, Dumnezeu trimisese îngerul care l-a scos, l-a eliberat. Imaginați-vă reacția lui Irod. Că Irod stătea, s-a trezit, a avut cea mai liniștită dimineață. O zis: azi scap de Petru. Să vină la mine, aduceți-l, soldați, hai voi aia 16. Când a venit șeful lor, șeful de temniță, și a zis: nu-i. Cum nu-i, mă? Păi numai lanțurile, ușile deschise, nici urmă de Petru. N-ar fi trebuit să înțeleagă Irod că acolo este degetul lui Dumnezeu, că este puterea lui Dumnezeu, că acum ajungem la ce spunea fratele, că șeful de temniță din Filip realizase că nu e o întâmplare atunci când a văzut că ușile deschise erau, lanțurile căzute jos și niciun condamnat, niciun întemnițat n-a fugit. A înțeles că acolo e o lucrare supranaturală, că acolo s-a prezentat Dumnezeu, a îngenunchiat și a spus: domnilor, ce să fac ca să fiu mântuit? Crede în Domnul Iisus și vei fi mântuit tu și toată casa ta. Și în noaptea aceea el și toată casa lui l-au primit pe Iisus în viața lor, au încheiat legământ cu el, s-au botezat și în casa acestui temnicier a intrat mântuirea lui Dumnezeu. În seara asta să intre mântuirea Domnului în casele voastre. Dacă există cineva nemântuit în locul acesta, cel care poate să te mântuiască e prezent în adunare. El nu mai este pe cruce, El nu mai este în mormânt. Hristos a înviat și este viu în vecii vecilor. Glorie Lui! Ăsta e Dumnezeul nostru. Mai încredem în El? Am un prieten care în Austria, e de prin partea Bistriței, și l-a intrat în spital pentru că avea o infecție la rinichi, ceva probleme de sănătate, și l-a băgat în salon cu un musulman la origine siriană. Și sigur, acolo amândoi au văzut că sunt ausländeri, că nu-i niciun austriac, și au vorbit de unde ești, din ce țară, care-i treaba cu tine, de familie, ce lucrezi, de când ești aici, și vrând nevrând au ajuns la religie. Și a spus: dar tu ce religie ai? Deci eu sunt penticostal, eu sunt creștin, eu l-am primit pe Domnul Iisus în viața mea, Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos, e Domnul vieții mele, pe El îl slujesc, din copilărie. Musulmanul i-a spus sirianul, zice: nu te supăra pe mine, dar să știi că Mahomed al meu e mai tare ca Iisus al tău, îl surclasează, zice. Acum, Petrică i-a spus: mă, eu nu mă cer cu tine pentru religie, că Iisus al meu mă îndeamnă la dragoste și la fapte bune. O zis Iisus: să fiți blânzi ca porumbei. Noi nu punem bombe așa la brâu aici și ne ducem în autocare sau în magazine să le detonăm. Da, eu am văzut că tu te rogi la amiază. Ce da? Nu suntem bolnavi în spital? Amândoi? Da.
Hai să ne rugăm. Eu mă rog la Iisus al meu, tu te rogi la Mahomed al tău. Bă, care pleacă primul acasă din spital sănătos, Dumnezeul lui trăiește și viu, și mai mare. Bun, dar trebuie să ai, dacă te-ai făcut de rușine în fața la musulman, ai rupt-o. Adică nu spui așa, știi, ferească Dumnezeu. Cum spunea o soră la băiatul ei, că avea ficatul mărit. Și-o zis, Bobby, dacă ai credință, mai mănâncă fast food. Dacă n-ai credință, nu mai mânca, oprește, că cedează ficatul și te duci la Târgu Mureș. Zicea Petrică ăsta să-l vezi de-a doua zi, la rugăciune, o dublat timpul de rugăciune. Vorbea, eu ieșeam afară, mă dureau urechile. Așa, avea un covor acolo și dăi, și striga, și vorbea, și cu tare, și așa. Și m-am rugat normal. Pentru că în Psalmul 32, David vine și spune, de aceea orice om evlavios să se roage ție. Dar când să se roage? N-avem noi români o zicală în popor, asta nu e penticostală, e românească. Nu poți să îngrășa porcul când? La Crăciun. Degeaba îi dai în săptămână, băi, tai porcul sâmbătă, îi dau acum grăunți, îi dau acum urluială, îi dau zer, ce mai bun. Nu, trebuie să te apuci de vreo 8 luni din urmă. Și la Crăciun, în perioada la sfârșit de an, ai ce să tai, e porc bun. Știți? Ei, spiritual cam tot așa e. Degeaba te rogi ce are examen. Să ne rugăm ca Domnul, dar până am ce-o făcut? Sta pe internet, pe Facebook, pe Instagram, s-o pozat și acum rugăciune la examen? Să ne rugăm că e în spital, dar până acum ce-o făcut? Rugați-vă, spunea Pavel Tesalonicenilor, neîncetat. Că rugându-te la timp și ne la timp, vine vremea când rugăciunile pe care le faci te vor ajuta și vor lucra, slăvit să fie Dumnezeu. Ei, ce m-am rugat normal. Și la câteva zile, câte au fost, nu mai țin minte că spunea prietenul meu, și mai au venit doctorul de salon ce răspundea de gardă ce era, și au venit cu dosarul meu și au spus, domnule, sunteți bine, astăzi după masă vă faceți bagajul și vă externăm acasă, gata. M-am ridicat în picioare și am spus în germană, Aleluia, trăiască Domnul. Și ăsta-i căzuse fața și au zis, bagă de seamă, numai de data asta au câștigat Iisus al tău. Dar dacă ne mai întâlnim vreodată, zice Mahomed, a meu, să vezi ce faci. Și zic, băi, dacă mai dă Dumnezeu să ne întâlnim, zice, tot atâta face ca așa acum. Știi de ce? Pentru că Mahomed al tău e mormânt. Dar Domnul vieții mele, Iisus Hristos, a înviat. Mormântul lui este gol, slăvit să fie Domnul. Cum să nu ne încredem într-un asemenea Dumnezeu? Și în cuvintele Lui. Da, atunci e imposibilul posibil. Când te încrezi în cuvintele Lui, când te încrezi în promisiunile Lui, pentru că tot ce promite Dumnezeu, ce face? Împlinește. Slavă Domnului! A promis că ne va trimite un mântuitor și l-a trimis pe Fiul Său, pe Iisus Hristos, slavă Lui! A promis Hristos că ne va trimite, ne va lăsa un mângâietor și ne-a lăsat Duhul Sfânt, aleluia! A promis că va fi cu noi în fiecare zi până la sfârșitul veacurilor și Hristos e cu noi în fiecare zi, glorie Lui! A promis că într-o bună zi va veni pe norii cerului să ne ia, să ne ducă în paradisul despre care am cântat și așteptăm ziua aceea și ne rugăm și spunem în vremea asta, vino Doamne Iisuse! Amin. Aleluia! Atunci devine imposibilul posibil. Doamne, ai milă de noi și ajută-ne! 2. Imposibilul devine posibil atunci când ne păstrăm curați și îl cinstim pe Dumnezeu cu viața noastră. Spunem amin? Argument biblic. Daniel în Babilon. Știți care a fost porunca lui Nebucadnețar când i-a adus pe toți tinerii ăștia din Iuda? A zis să mănânce la masă cu mine. Să mănânce bucatele care le mănânc eu, să bea vinul din care beau eu. Păi acolo era o mulțime de tineri iudei. Dar din toată mulțimea aceea, numai Daniel a luat atitudine împreună cu prietenii lui. Cu Hanania, Mișael și Azaria. Eu o să le spun nume evreiești.
Și a zis așa Daniel, noi nu ne spurcăm la masa împăratului, noi aici în Babilon stăm la masă cu împăratul vieții noastre, cu Dumnezeul oștirilor, pentru că Dumnezeu are masa Lui, amin? Lumea are masa ei, Dumnezeu ne cheamă la masa Lui, Dumnezeu are paharul Lui, lumea are paharul ei. De-aia spunea Pavel Corintenilor, nu puteți să beți și paharul Domnului și paharul mai cui? A dracilor. A zis căpetenia famenilor, nu se poate. Că dacă nu o să mâncați, o să se vadă deosebirea, diferența dintre voi și ăilalți care stau la masă cu împăratul și în pericol viața mea. Pune la probă pe robii tăi numai 10 zile. Și după 10 zile dai verdictul. I-au dat ca să mănânce celor 4 numai legume, numai verdețuri amare, ce le-au dat acolo verdura, cum mănâncă italienii. Sau cum mănâncă nemții, ce mănâncă? Șparanghel. Ștevie ce? După 10 zile, arătau la față, ăștia 4, mai bine, mai frumoși decât cei care stăteau la masa lui Nebucadnețar. Pentru că ascultați-mă ce vă spun. Nu întâmplător spune David în Psalmul 34 cu versetul 5, când îți întorci privirile unde? Spre El, te luminezi de bucurie, aleluia, și nu ți se umple fața de rușine. Păi sunt oameni care își permit să mănânce orice. Mănâncă caviar. Își permit ca să aibă cele mai scumpe produse. Au medici angajați personali, nutriționiști, au masori, au de toate. Și când te uiți la fețele lor, îți trecuți, îți boșcotiți, îți vai și amar. Pentru că ceea ce lipsește din viața lor este prezența lui Dumnezeu, este prezența Duhului Sfânt. Că asta face diferență. Asta face diferență. Dumnezeu să aibă milă de noi, să ne binecuvinteze. Psalmul 67 cu versetul 1, să facă, să lumineze peste noi ce? Fața Lui. Lăuda să fie Domnul. Să face diferență. Că nu există frumusețe fără Hristos, să știți asta. Nu cosmetica te face frumos, dar te face mai urât în timp. Nu așa cântăm noi o cântare, ești cel mai frumos și nimeni nu-i ca tine. Aleluia! Păi când cel mai frumos trăiește în tine și în mine, nu suntem și noi frumoși? Lăuda să fie Dumnezeu. Și dacă nu suntem frumoși în ochii lumii, suntem frumoși în ochii lui Dumnezeu și asta e tot ce contează. Eu spun aleluia, glorie Domnului. Ei, s-o păstrat curat și pentru asta. Spune Biblia acolo în Daniel 1, Dumnezeu i-a binecuvântat pe toți tinerii ăștia, în mod special pe Daniel, care a luat atitudine. Și i-a dat Dumnezeu pricepere, i-a dat Dumnezeu înțelepciune dumnezeiască. Cât a stat în Babilon, s-a păstrat curat. Noi n-avem nicio scuză. Că tinerii ăștia ne-au arătat că și în Babilon, dacă îl iubești pe Dumnezeu, dacă Iisus Hristos este Domnul vieții tale, te vei păstra pentru El curat. Să ne ajute Dumnezeu. Și ați văzut? O trecut de marele Nebucadnețar, o urmat fiul lui Belșațar, o urmat Dariu după aia. Și pe timpul lui Dariu, Daniel ajunge una din cele 3 căpetenii, dacă vreți, care administrau Babilon. Numai că citim din Scriptură că Daniel îi întrecea pe cei 2. De ce? Ce face diferența? Diferența o face Dumnezeu, Duhul lui Dumnezeu când este în noi, înțelepciunea care vine de sus. Asta face diferența. Bineînțeles că el nu a strigat. Aleluia! Ei au început să-l urască. Și o să hai să căutăm ceva motive, că dacă nu scăpăm de evreul ăsta ne lasă în urmă tare de tot.
Trebuie să-i punem niște beți în roate să-l dăm jos. Și s-a uitat în activitatea lui pe care o făcea pământească. Zice Biblia că n-au găsit nimic. Pentru că Daniel venea de la locul de muncă de pe șantier cu porbagajul la Logan gol. N-avea niciun sac de ciment, de adeziv, niciun pachet de gresii, că mai sunt frățiori prin afară așa care lucrează și el în timpul liber îți face câte o baie cu materialele lui. De parcă ar avea acasă Baumax, la noi de Demanul la Suceava, nu știu ce la voi aici, dar un magazin, cred că de ăsta nemțesc, așa, știi? Eu îți fac cu a meu, dar de unde ai bătut tot? Ridicat ăia doi, porobagaj, omul doi s-o uitat și gol. Bă, trebuie să... Când oamenii nu-ți găsesc nimic, s-au dus la religie. Bă, nu-i găsim nimic. Nevasta nu e în regulă, copiii sunt în regulă, el e în regulă, m-am uitat, ne-am interesat. O văzut că Daniel are un obicei. De 3 ori pe zi, ce făcea? Se ruga. Ăsta nu deschidea fereastra Facebook-ului de 3 ori pe zi. Că sunt unii creștini care o deschide 30 de ori pe zi, fereastra asta. Ăsta deschidea fereastra rugăciunii. Și de acolo striga, te înalți, Doamne, de aici, din Babilon, glorific numele Tău, Tu ești Dumnezeul oștirilor. Când treceai pe lângă casa lui Daniel, asta s-auzea. Doamne, ajută-ne și pe noi tot așa. Când trec alții pe lângă casa noastră, să audă cântări, să audă rugăciuni. Lăuda să fie Domnul, nu altceva. Și spune, aici îl putem bloca. La Dariu cu multă lingușeală, ce împărate, noi nu mai putem dormi noaptea. Ne-am gândit că nu ești suficient așa de cinstit, de glorificat și am constatat noi doi așa că noi ne gândim la binele tău. Bine ar fi pentru o lună de zile să dai o poruncă așa iscălită cu mânuța matale și să spui acolo toată împărăția să se închine ție. Dacă cumva găsim noi eventuali necredincioși care nu respectă, noi ne ocupăm de tot. Noi pregătim o groapă cu lei flămânzi și acolo ajung. Nu știa Dariu ce se ascunde în spatele planului ticluit de ei. Daniel, sigur că a văzut porunca afișată peste tot. Putea să spună, Doamne, o venit prigoana. Acum, cât a fost vreme de libertate, de har, te-am lăudat. Ce? Dacă Daniel închidea geamul, fereastra, și se ruga rugăciunea ani, nu m-aș mișca buzele, nu mai prindeau ăia? Nu mai prindeau. Și vă spun că Dumnezeu ascultă și rugăciunea asta, tip Ana. Că dacă te duci la muncă în metro, doar nu o să strigi ca la stăruință, nu? Te rogi așa în mintea ta, încet. Doamne, fii cu mine azi, lasă binecuvântarea ta, îndură-te de mine. Dar Daniel nu s-a temut de oameni, că știa că îi ascultă și îl urmăresc. Că frica de oameni ce-i? O cursă, spune Biblia. Eu așa cred, nu spune Biblia, dar dați-mi voie să-mi spun părerea mea personală. Și cred că nu-i greșită. Cred că Daniel a strigat mai tare, că știa că el aud. Și o fi spus, Doamne, ce mulți sunt vrăjmașii mei, pe urmele mele, o strica să audă toți, că numai Tu ești Dumnezeu adevărat, că Tu ești împăratul împăraților, că Tu ai toată puterea în cer și pe pământ, glorie Ție! Ăștia rapid la Dariu, ce l-am prins, dar așa la niște fețe de supărați, și cine crezi că am prins noi împărat? Pe colegul nostru de muncă. Așa de rău ne pare? Da. S-o prins Dariu că a fost și retlicul lor, dar era prea târziu, că la ei, la mez, la perș, odată ce împăratul punea parafa și semna, nu mai putea schimba nici el însuși. Și eu zis așa, Daniele, de acum singurul care poate să te scape, cine-i? Dumnezeul tău. Vreau să vă întreb. Dintr-o groapă cu lei flămânzi, nu știu câți au fost, că au fost 5 lei, că au fost 6 lei, că au fost 10 lei, nu știu câți au fost, dar știu un lucru, erau flămânzi. Omenește,
Are vreun om șansă să scape, să facă față? Imposibil. Imaginați-vă să vină o vreme așa de prigoană, nu să ne arunce la lei flămânzi. Și câinii sunt periculoși. Numai să ne lege de un copac la bustul gol dezbrăcați, să ne lasă o noapte cu țânțare. Flămânzi. Țânțare-s flămânzi. De regulă totdeauna, mai ales noaptea. Și cât e un țânțar? Cât unghia mea. Dar nu cu lei flămânzi. Am văzut un leu, mai mulți de fapt, dar unul l-am văzut foarte agresiv la o grădină zoologică la noi acolo la Rădăuț. Îți spunea îngrijitoare că are 8 ani. Era cât un vițel bun. L-au provocat oamenii profitând de lipsa de atenție a paznicilor, o băgat-o, că românul e român, ce să-i cere? O băgat-o un vrească, așa, o creangă de asta la el și l-a deranjat pe ăla. Și i-a dat o dată pe la mustăți, i-a mai dat o dată. Mă, când s-a ridicat leul de jos și când a strigat odată, s-a urcat cu labele pe gardul ăla de fier. S-a ridicat părul pe noi așa. Și ăsta era sătul, că avea carne jos și apa. Nu că a fost deranjat de la somn. Da, să ai de-a face cu niște lei flămânzi și să stai cu ei o noapte. De-aia spune Scriptura că Dariu nu a putut să închid un ochi. Toată noaptea s-a mișcat, toată noaptea s-a frământat pentru că îl iubea pe Daniel. Avea ceva aparte special pentru Daniel. Acum, ce s-a întâmplat acolo? Avem substrat biblic. Spune Scriptura în Psalmul 34, îngerii Domnului tăbărăsc unde? În jurul celor ce se tem de Dumnezeu și îi scapă din primejdie, să spunem cu toată adunarea, trăiască Domnul. Eu vreau să vă spun că fiecare familie de lei are un leu dominant, șef de haită, să spunem. Ăla marchează teritoriul, ăla primește în turmă pe cine vrea și dă afară pe cine vrea. Șeful de haită de turmă, leu, ăla e leu dominant, așa se cheamă. Ei, eu cred că în noaptea aceea, între leii aia flămânzi, s-a coborât adevăratul leu și acest leu adevărat este Iisus Hristos. Lăudat să fie numele Lui. Și a spus la lei, liniște. Le-a închis și gura și ochii. Și Daniel nu s-a atins măcar o zgârietură nu i-a făcut. Asta e puterea lui Dumnezeu. Mărit să fie Domnul. Dimineața s-a trezit Daru, a alergat cât a putut la groapă, a dat la o parte pecetea, piatra aceea ce era și a strigat, a agitat, Daniele, om preiubit, a putut Dumnezeul tău să te scape? Veșnic să trăiești, împărate, a putut? Că Dumnezeul meu este mare, Dumnezeul meu este atotputernic și înaintea Lui și a ta am fost găsit cum? Nevinovat. Adică altfel spus, curat. Și când te păstrezi curat, imposibilul devine posibil. Nu mai sunt lei de ăștia azi, dar suntem în mijlocul altor lei, cu două picioare. Gata să ne sfârșie. Știți că unii sunt în adunare? Da, nu în biserică, în adunare am zis. Și am avut de-a face cu grămadă de lei de ăștia, care au scos ghearele așa să... Dar când te păstrezi curat, Dumnezeu îți dă biruință. Te poate acuza că strigi prea tare la predică sau la rugăciune. Te poate acuza că pleci în fiecare seară în misiune. Asta poate să facă. Dar când ești curat, când n-au motiv să înfurie lei, să agită lei, strigă lei, urlă lei, nu-mi pasă de ei. N-am nicio treabă cu ei. Bucuria mea este că Dumnezeu e mulțumit de slujba pe care mi-a încredințat-o și o fac și sunt la îndemâna Lui și sunt la dispoziția Lui și când te păstrezi curat, niciun fir de păr din cap nu scade fără să-L știe, Dumnezeu glorificat să fie Domnul. O ars la vecinii mei casa acum în decembrie, gospodăria mai mult de jumătate, era flacăra de 10 metri. Au venit 400 de oameni în sat.
Am văzut bucuria unora dintre, băi, zice, arde și la popa pocăiților. Bucuroși, așa, satisfăcut, zice, 100%, băi, e prea tare curentul, ce n-are cum să duce și frafă, zice. Abia așteptau să se bucure. O schimbat Dumnezeu curentul vântului. De la nord la sud. Și s-au schimbat flăcările și scânteirile și s-au dus în partea cealaltă. Și ascultați-mă ce vă spun, la noi, deși sunt 3 metri distanță între casele noastre, n-a sărit nici măcar o scânteie, pentru că Cel care poate ca să ne păzească este Dumnezeu. De-aia spune Solomon, dacă nu păzește Domnul o cetate, e degeaba. Domnul-i păzitorul nostru, El te va păzi la plecare și la venire de acum și până în veac. Lăuda să fie Dumnezeu în veci. Dar imposibilul devine posibil atunci când te păstrezi. Doamne, ajută-ne în Babilonul de astăzi să ne păstrăm curați. Ca Daniel, ca Hanania, ca Mișael și ca Azaria. Să ne ajute Dumnezeu pe toți. În al treilea rând, știți când devine imposibilul posibil? Atunci când suntem lipsiți de pretenții. Și ca să spun ceva așa mai pe înțelesul nostru, fără mofturi. Dacă ați observat, frații au citit de acolo, din vindecarea sau eliberarea fiicei acelei femei cananite de o bârșie sirofeniciană. O femeie care nu făcea parte din poporul Domnului, ci dintre neamuri. Dar o femeie care știți ce avea? Avea credință, că ea nu s-o porni de acasă, zicând așa, bă, ce o fi, mă duc și eu, fac o încercare, dacă o fi să se întâmple, bine, dacă nu, măcar am încercat. Ea a plecat de acasă având toată credința că fiica ei va fi eliberată chiar în ziua aceea, că Cel ce are putere asupra dracilor este Iisus Hristos Domnul. În fața Lui dracii tremură, în fața Lui tot iadul tremură. Vă amintiți când Domnul Iisus ajunge în ținutul Gadarenilor și un demonizat își făcea de cap acolo? Îi speria pe toți, locuia printre morminte în cimitir, își făcea tăieturi, urla, îl legau cu lanțuri, le rupea. Era o scenă dramatică, nu puteai să treci ziua cu copiii pe acolo, era cunoscută zona aceea, zona unde locuiește un demonizat fioros. Și când Hristos pășește acolo, demonizatul aleargă la Iisus Hristos și demonii din el încep ca să vorbească, să recunoască supremația Lui și să-i spună, ah, Iisuse Hristoase, noi te știm cine ești, Tu ești Fiul lui Dumnezeu, aleluia! Taci! Care ți este? Numele. Legiune, că suntem mulți. Spun oamenii specialiști, oamenii care citesc Biblia, că erau aproximativ 6.000 de draci în omul ăla. Pentru că o legiune de soldați roman așa avea, 6.000 de soldați. Nu știu dacă o fi 6.000, dacă o fi fost. Dar cel puțin 2.000 tot au fost. Pentru că erau acolo o turmă de porci și Domnul le-a permis demonilor ca să intre în porci. Și porcii s-au aruncat în mare. Ei, ne întoarcem la femeia asta care nu bate drumul degeaba, femeia asta. Vine acolo cu o credință puternică care mișcă inima Domnului Iisus. Să ne ajute Dumnezeu ca și noi să avem o asemenea credință care să miște inima Domnului Iisus, amin? Să-L impresioneze pe Dumnezeu. De asta am vorbit la primul punct. Acum ne interesează ce am spus. Pentru că ce se întâmplă? Când îl găsește femeia, se spune aici, începe să strige tare, să stăruiască și parcă o văd, mergea paralel, era Domnul Iisus cu cei 12 ucenici și ea paralel, precum Filip pe lângă carul etiopianului, altădată strigă, Doamne Iisuse, ai milă de fiica mea este muncită rău de un demon, am venit la Tine, Doamne, îndură-te de fiica mea, fă o minune, eliberează-o pe fiica mea. Și Domnul Iisus nu-i spune niciun cuvânt. Și ea tot strigă, repetă într-una și intervin ucenicii. Dar nu pentru că aveau compasiune pentru femeie, pentru că ăștia țineau la imaginea lor. Ați văzut pocăiți care țin la imaginea lor? Știți ce a spus
unui frate păstor care a fost unul din cei mai mari evangeliști, nu dau nume, un mare om al lui Dumnezeu, un titan, bolnav de cancer de 12 ani, schimbat, schimonosit la față de boală. I s-a spus la o conferință mare de asta unde erau slujitori de cineva din staff, din conducere, ce ar fi bine, frate, să nu mai vii, că te-a distrus boala și cu alte cuvinte ne strici imaginea aici în față. Că au ajuns oamenii să țină la imagine. Și au zis, dă-i drumul la femeia asta pentru că strigă și să uită lumea după noi. Adică ne afectează imaginea, Domnule. Penticostali care țin la imaginea lor, Domnule, să pretindă a fi familii grozave, cu vază. Și să îndrăgostesc doi tineri. Cunosc caz concret. Într-un sat la noi unde tăți cu tirurile, bogătani, 40-50 de tiruri și copiii s-au îndrăgostit. Dar fata nu era dintr-o familie cu vază. Și o stai că nu, niciodată. Dă drumul la poarta mea, tu n-ai că nu vei fi nora mea niciodată, că noi suntem familie cu vază, Domnule. Aici am ajuns, asta e pocăința unora. Și Hristos se oprește și spune acestei femei în felul următor, zice, femeie, fiică, înțelege pentru că eu am venit pentru oile casei lui Israel, pentru evrei, și nu este bine să iei de pe masă pâinea de la copii și să o dai cui? Nu vi se pare că răspunsul Domnului Iisus e un răspuns dur? Te șochează. El care e plin de milă, de îndurare, de dragoste, să aibă un asemenea răspuns? Cu alte cuvinte, putea să spună femeia asta mai dezamăgit. Păi am bătut atâta drum, cu atâta încredere, mai dezarmat. Ne faci căței? Ce Dumnezeu ești? Dar femeia asta vine și spune, Doamne, așa-i. Cu alte cuvinte, Tu ai dreptate în toate. Dar știi ceva? Eu am văzut tabloul ăsta. Eu am văzut că și căței mănâncă de unde? De la masa stăpânilor, din ce rămâne din resturi. Adică, cu alte cuvinte, eu n-am pretenții. Dacă tu spui că pâinea e pentru evrei, dă-le-o. Nu cutez măcar la o felie de pâine, dar pentru mine și pentru casa mea și pentru fiica mea, las o firimitură de har, o firimitură de îndurare, că firimitura este din pâine, are aceeași valoare și pâinea vieții este Iisus Hristos. Lăudat să fie Domnul în veci! Lăudat să fie Domnul în veci! Nu vi se pare că suntem pretențioși? Am devenit așa de pretențioși la ora actuală. Mă uit la copiii de azi. Aleg. Nu se duc la școală cu orice. Păi eram copil, dacă aveam un bon să cumpărăm de la brutărie pâine de aia pe vatră, eram cei mai fericiți copii. Mâncam o portocală o dată pe an, n-am văzut în viața mea banană până la Revoluție. Și la ora actuală mofturi, pretenții. Și venim cu pretenții în adunare. Și avem pretenții la cântare, avem pretenții la slujiri, cum o zis unul, zice, frate păstor, la un sfat frățesc, zice, eu mă las de pocăință pentru că ți-am trimis 10 bilete și nu m-ai pus să cânt și eu o cântare, zice. Și ai zis, da, e socoteală de sufletul meu. Ba să dea că păstorul se pune în genunchi și spune, iartă-mă, frate, că e mare răspunderea. Ce, frate, îți dau o veste tristă. Dumneata nu te poți lăsa de pocăință că nu te-ai întâlnit cu ea. Dacă te întâlneai cu pocăința, nu o lăsai așa ușor, pentru că nu te-am pus la cântare când ai chemare. De asta nu te-am pus ca să cânți. N-are a face una cu alta. Tu nu te-ai pocăit ca să cânți. Te-ai pocăit ca să ajungi la învon să predici. Tu te-ai pocăit ca să-ți mântuiești sufletul. Amin? E asta. Atâtea mofturi, atâtea pretenții, mofturi la păstor, mofturi, nu a fost predica bună, nu a fost cântarea bună, nu a fost slujba reușită, dar cât te-ai rugat și ai postit? Cât e comentat, comentăm mulți. Mofturi avem, strâmbăm din nas.
Dar cât ai stat pe genunchi, Doamne, lucrează duminică după amiază. Doamne, deschide ușă de cuvânt, lasă har în adunare, Doamne, fă să fie inimi cercetate, fă să fie inimi schimbate. Doamne, coboară cerul în adunare la noi, slăvit să fie Dumnezeu. Pretenții și mofturi. Da, imposibilul devine posibil atunci când suntem oameni mulțumiți și când suntem gata ca să mulțumim lui Dumnezeu pentru câte lucruri? Pentru toate lucrurile. Doamne, ajută-ne! Așa să ne ajute Dumnezeu, să avem o inimă mulțumită, să avem o inimă recunoscătoare. Doamne, binecuvintează-ne! Și imposibilul devine posibil. Dumnezeu nu stă ca să facă după niște mofturoși. Nu stă ca să ducă la fiecare mofturos în parte așa, nici eu n-am timp să mofturoșul din adunare, să știți. A să-i treacă lui. Că ne supărăm din orice. Am devenit foarte sensibili. Am devenit foarte întorși. Avem o grămadă de preferințe, vrem foarte multe lucruri, dar cât facem personal pentru asta? Cât ne implicăm personal pentru asta? Prima dată dă și apoi cere. Doamne, ajută-ne și binecuvintează-ne. În al patrulea rând vreau să vă spun că imposibilul devine posibil atunci când te înconjori de oameni credincioși și evlavioși de Sfinții Domnului. Doamne, ajută-ne! Atunci. Exemplu biblic. Marcu, capitolul 2. Domnul Iisus ajunge în Capernaum. Și spune Scriptura că acolo, în Capernaum, în acea cetate, era un om, cum? Slăbănog, care zăcea în patul lui. Și Domnul Iisus merge în cetate, dar nu se duce la casa lui. Știți care a fost harul și binecuvântarea pentru acest slăbănog, pentru acest bolnav? A avut 4 prieteni, cum? Credincioși. Ăștia s-au dus, n-au zis, mergem la Domnul Iisus, poate punem o vorbă bună și îl rugăm, îl înduplecăm ca să vină acasă la prietenul nostru. Nu. Eu vă spun că omenește n-avea nicio șansă ca să fie bolnav. Că nu toți bolnavii pe vremea Domnului Iisus au fost vindecați. Prietenii adevărați sunt purtători de poveri. Avem noi o zicală, prietenul sau prietenii adevărați când se cunosc? La nevoie. Nu când îi chem la grătară. Atunci avem mulți. Și ăștia au plecat cu pat, cu tot, l-au luat și l-au dus la Domnul Iisus. Și când au ajuns casa plină, nu erau căsoai ca acum cu 29 de camere. Și-au dat seama că n-au nicio șansă ca să intre pe ușă, că erau afară probabil sute. De regulă, de jur împrejurul Mântuitorului, în fiecare zi era gloată, era mulțime de oameni, mii de oameni erau, îl îmbulzeau. Și le-a venit o idee genială. S-au urcat pe casă. Au dat la o parte acoperișul și cu funii speciale au legat patul ăla și l-au coborât cu tot, cu bolnav, cu prietenul lor, la picioarele Domnului Iisus Hristos. Și spune Biblia, când a văzut Domnul Iisus, ce a văzut? Credința celor 4. O zis, ce o zis? Fiule, iertate-ți sunt păcatele. Mă gândiți-vă că toți de acolo, fiți, bă, dar ce păcate are ăsta? Că ăsta o stat zace în pat de ani de zile. Ăsta nu s-o certa cu nimeni, ăsta, da, avea păcate, că Domnul Iisus Hristos știa asta. Și au început să spună cei de acolo, omul ăsta vorbind despre Domnul Iisus, omul ăsta hulește, pentru că singurul care poate ca să ierte păcatele e Dumnezeu. A zis Mântuitorul, ce mai lesne, adică mai ușor de zis, iertate sunt păcatele sau ridică spatul și umblă. Că iertate sunt păcatele, zic mulți. Mai ales dacă dai o sumă de bani, te iartă pe loc. Și iertat. Dacă e acatistul consistent.
Ei, dar e mai greu de demonstrat să zici scoală-te, ridică patul și... acolo e testul. Că la ierta păcatele sunt specialiști. Le iartă rapid, dezleagă, face, drege, tot. Da, e dovada. Când desiertate păcatele, se întâmplă minunea. Și a zis Mântuitorul, dacă să știți, să pricepeți, să înțelegeți că Fiul omului are putere pe pământ ca să ierte păcatele, ție zic, scoală-te, ridică spatul și umblă. Imaginați-vă un om slăbănoc de ani de zile, cu mușchi atrofiați, amorțit de-a binelea. Dintr-o dată toate articulațiile prin viață, totul se pune în mișcare, absolut totul, și sare în picioare, pentru că acolo era puterea lui Dumnezeu și noi spunem aleluia, spunem în seara asta glorificat să fie Domnul. Imposibilul devine posibil când ai un anturaj binecuvântat, când ai prieteni credincioși, oameni cu frică de Dumnezeu, sfinți, plini de evlavie. În Psalmul 16 cu versetul 3 spune împăratul David, sfinții care sunt în țară, oameni evlavioși, sunt ce? Toată plăcerea mea. Și eu vă încurajez în această dupămasă, înconjurați-vă de sfinți, înconjurați-vă de oameni evlavioși, înconjurați-vă de credincioși, înconjurați-vă de frați și de surori. E adevărat că avem greșeli și defecte. Avem probleme între noi de multe ori, poate că nu avem relații foarte, foarte bine, foarte, foarte grozave. Mai spunea cineva, zice, mie mai bine merge cu ăștia din lume. Eu nu spun niciodată așa. Eu spun cât de dificil, sau am o vorbă a mea, cât de sucit ar fi un pocăit. Sunt pocăiți așa suciți, ferească Dumnezeu. Dacă vrei să-i îndrepți, îi rupi, dar nu-i mai îndrepți. În caz de ceva, în caz de o problemă, știu să pună umărul, știu să se roage, că Duhul Sfânt lucrează și la inima lor. Amin? Și depășim momentele care ne separă. Da. Și găsim lucruri pe care le avem în comun și nu uităm că Hristos ne-a înfrățit și ne-a făcut frați. Și ne luăm de mână și ne ridicăm și ne ștergem lacrimile unii altora și mergem înainte pentru că avem o țintă comună și ținta noastră este cerul. Și vrem ca aici în Egiptul sau în Babilonul ăsta să nu rămână nicio unghie, cum spunea Moise. Vrem ca împreună cu familiile noastre, cu toți frații, cu toate surorile, să ajungem acasă la Dumnezeu. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Înconjurați-vă de sfinți. Amin? Nu vă izolați. Știți, îmi vine acum aminte o idee și o spun, că mie ce-mi vine în cap tot spun. Ilie a fost un mare sfânt. Profetul Ilie, că nu degeaba Dumnezeu l-a dus la cer. Dar Ilie a avut o mare problemă. A fost un singuratic. De-aia are momentul acela dificil când vine și spune, Doamne, am fost plin de râvnă pentru Tine, descurajat, cumplit, zicând, am rămas, cum? Singur. Acum caută și mie să-mi ia viața, cu alte cuvinte, plec și eu și ai rămas fără nimeni. Zice Dumnezeu, Ilie, nu ești singur, În vremea asta când oamenii s-au dus după Baal, după Dumnezei străini, încă 7.000, nu 70, nici 700, 7.000 de bărbați care nu și-au plecat, dar cum de nu i-au găsit Ilie? Nu i-au căutat. Vă spun că în vecii vecelor, Ilie nu s-ar fi dus să lungă el de la sine pe Elisei, fiul lui Șafat. L-a trimis Domnul, du-te și lunge, că ăsta e în locul tău. Văd că de un frate așa, ajuns în vârstă, pe la 70 și ceva de ani și se mai și plânge. Ce frate, am rămas singur. Singur, frate. Și când ia tava cu trupul și cu sângele Domnului, trebuie să vină Aron și Hur, unul într-o parte, că el o duce așa tremurând. Și spun, frate, dar de ce nu-i ordinat pe nimeni? Cum de ești singur? Că am văzut așa la timpul de rugăciuni un frățior care a dat un îndemn bun, așa, am văzut că are chemare. Cum de nu l-ai făcut diacon? Am văzut un altul acolo care a dat al doilea îndemn și ăla mi se pare pregătit așa și potrivit.
Frate, zice, sunt tineri, n-au experiență. Dar câți ani are? Păi el are 41 și el are 52. Și când îi faci? La 65? Că leviții la 50 de ani se pensionau. Dacă nu-l pui la 30 ceva de ani, 40 de ani, când în plenitudinea forțelor fizice, când îl pui? Ce să-ți dea la 60 de ani? Coxactroză? Romatism? Ce să-ți dea? Ei, Elisei nu a fost ca Ilie. Că de multe ori nu se promovează din frică că mi-a locul, zice. Elisei nu s-a temut, dar dacă nu prorocește mai bine ca mine? Ăsta o strâns lângă el toți prorocii, toți fiii prorocilor. Așa e o strâns, de spune Biblia, nu mai încăpeau acolo. Nu te teme că ți ia cineva locul. Că este loc pentru fiecare. Amin? Când se lucrează în dragoste, când se lucrează ca pentru Domnul, e loc pentru toți, că mare este secerișul și puțini sunt, Doamne, îndură-te de noi. Da? Acum ne ducem, unde ne ducem? Ne ducem la ultimul punct și închem. E târziu, gata, să-l mai scurtăm. Când devine imposibilul posibil? În al 5-lea rând, când asculți și urmezi întotdeauna vocea lui Dumnezeu. Că Dumnezeul nostru are gură și vorbește, dar trebuie să-i cunoști vocea. Nu spunea Hristos în Ioan, în capitolul 10, oile mele îmi cunosc ce? Glasul. Ele nu merg niciodată după un străin. Exemplu biblic, David. 1 Samuel, capitolul 17, bătălia dintre David și Goliat. Știți că în ziua aceea David a auzit o grămadă de voci? Și prima voce pe care a auzit-o a fost vocea mulțimii. Ce a fost vocea asta mulțimii? Vocea fricoșilor. Că spune în Biblia, toți erau plini de frică. O zis, băi, mare, 3 metri și grozav. Nici o șansă, nu? A doua voce a auzit vocea lui fratele lui, Eliab. Am nominalizat-o să-i vocea celor care critică, dar nu constructiv. Este critică constructivă, este critică destructivă. Și-o zis frate Iisus, zice, ce faci, mă? Ai venit tu aici, cui lăsat tu acele puțini oi? Cu alte cuvinte, ce treabă de oameni mari, mă, ca noi, așa. Cui lăsat tu acele puține oi? Că locul tău e la oi, tu mai bun de cioban nu ești. Și mai spune ceva, îți cunosc eu mândria și răutatea din inimă. Te-ai coborât aici să vezi lupta. De eram în locul lui David, îi spuneam, care luptă, mă? Că mi-ar place să văd o luptă. Nu l-au băgat în seamă, nu-i băgați în seamă pe critici ăștia destructivi. Ăștia de regulă stau așa. Dar la critică specialiști. A treia voce a fost vocea lui Saul. Asta a fost vocea logicii umane. A spus, nu te poți duce că tu ești tânăr fără experiență și ăla-i bătăuș, ăla-i soldat, profesionist, de o viață se bate. Are experiență. Eu vorbit clar, logic. Și o trebuie să vină David cu argumente cu ursul și cu leu când ia câte o oaie și știți, nu? Zice, eu n-am multe oi, noi suntem așa, nu suntem ca Gigi pe cale, că nu avem multe. Când ia leu și ursul câte o oaie, zice, eu nu mă tem, eu mă duc după leu și îi smulg oaia din gură. Și dacă cumva se împotrivește, îl pun jos, îi rup fălcele și gata, scap de el. Abia atunci s-a trezit Saul, când a văzut cam ce face. Cam de ce capabil David. Și a auzit vocea lui Goliat, vocea care l-a blestemat, vocea, dacă vreți, a vrăjmașului. Că diavolul asta face.
Și a spus, vină încoace că stai capul și te mănâncă păsările cerului. Dar peste toate vocile astea, David a auzit cea mai importantă voce, vocea care contează, și asta e vocea lui Dumnezeu. Eu vă întreb, omenește David avea vreo șansă în fața lui Goliat? Imposibil. Păi să te duci tu acolo cu toiag, cu bățuș, cu traista, așa, și cu praștea în mână. Când l-a văzut Goliat, o râs. Era așa de râs. Cred că evreii au plâns. Au fi spus, ce-a fost în capul lui Saul de l-a lăsat, ne face de rușine asta. Și eu și-i spus, zice, eu am să stai capul. Putea să spună Goliat cu ce? Cu bățul? Dar știi ce a spus Domnul? David, îl dau în mâinile tale și o să-i tai capul cu sabia lui. Că vocea lui se aude. Dumnezeu vorbește. Dumnezeu a vorbit lui Samuel de copil. Amin? Dumnezeu a vorbit lui Ieremia de copil. Dumnezeu vorbește și azi copiilor lui. Și noi spune, vorbește, Doamne, că robii tăi să ne ajute Dumnezeu. Și a zis David să știe bine tot poporul că izbăvirea, că biruința nu se capătă cu suliță, cu scut, cu pavăză, ci o dă Dumnezeul oștirilor, aleluia! Și-a luat o piatră, a pus-o în praște, a rotit-o, l-a lovit în frunte, a căzut jos, i-a luat sabia, a tăiat capul și pentru Israel a devenit o zi memorabilă, o zi de biruință remarcabilă, o zi de cotitură foarte, foarte importantă și David devine cel mai reprezentativ împărat al evreilor, pentru că imposibilul devine posibil atunci când asculți de vocea lui Dumnezeu. Dumnezeu vorbește și azi. Doamne, mulțumesc că încă ne mai vorbește. Ajută-ne să urmăm vocea Ta. Amin? Și imposibilul devine posibil. Fraților, nu vă pun la rugăciune acum, pentru că mai sunt cântări și frații o să facă ultimele anunțuri și probabil atunci o să ne rugăm. Dar când ne vom ruga, să ținem cont de subiectul de predică, de ceea ce Dumnezeu ne-a vorbit și să nu uităm că Dumnezeu este același. Dumnezeul nostru are toată puterea în cer și pe pământ. Ce-i cu neputință la oameni poate Dumnezeu. Cu Dumnezeu imposibilul devine, dar am văzut ce trebuie să facem noi. Să ne ajute Dumnezeu să facem, să trăim așa, ca mâna Domnului să fie la lucru în adunare, mâna Domnului să fie la lucru în viețile noastre, de acum și până în veac, Domnul să ne ajute pe toți. Amin.